Mașina din clipul de astăzi nu mai are nevoie de nicio prezentare. Este modelul Dacia 1300, al doilea tip de autoturism produs de către constructorul local Dacia, după Dacia 1100. Uzina Dacia a luat naștere în anul 1966, atunci când statul român a hotărât că dorește să producă și el autoturisme. La început au asamblat sub licență Renault 8 sub denumirea de Dacia 1100, iar 3 ani mai târziu au adoptat alt model francez și anume Renault 12. Acest automobil avea să fie cu adevărat mașina românilor, fiind în fabricație între 1969 și 1984. Astfel, mașina, cu modificări mai mult sau mai puțin importante, a fost în fabricație până la Revoluția din 1989 și chiar și după aceea. Mașina era un automobil de familie ce aparținea clasei medii, având o lungime de 4,34 metri. Fiind la bază un autoturism francez, a preluat de la aceștia o formulă constructivă ce prindea teren în acei ani, și anume formula totul față. Astfel, motorul era montat în față, iar tracțiunea se realiza tot de către puntea anterioară, prin intermediul unor axe planetare. Astfel, față de primul model produs de Dacia, ținuta de drum avea să fie îmbunătățită foarte mult, mașina având un comportament subvirator și mult mai ușor de stăpânit decât Dacia 1100, recunoscută pentru caracteristica puternic supraviratoare și dificilă. Motorul montat pe Dacia 1300 era cunoscutul Cleon Fonte, un 4 cilindri în linie cu arhitectură OHV. Motorul a mai fost cunoscut și sub denumirea de Sierra și, deși a fost problematic pe partea de alimentare și aprindere, era un motor totuși foarte robust. Acesta avea două supape pentru fiecare cilindru, iar arborile cu came le acționa prin intermediul unor tije împingătoare și culbutori. Dacă blocul era din fontă, chiuleasa era totuși din aluminiu. Motorul era răcit cu lichid, iar distribuția era una pe lanț, dar nu era așa de fragilă cum se întâmplă în ziua de astăzi cu majoritatea motoarelor ce sunt în utilizare. Motorul era aspirat și era alimentat prin carburator, primele modele având carburatoare din producția Solex, ulterior fiind adoptate modelele Carfield 32 IRM produse local. Uneori, tocmai aici era problema acestor autoturisme. Românul, fiind pasionat și curios și nu totdeauna cunoscător, umbla și deregla acest carburator și uneori și aprinderea, și astfel aceste mașini generau probleme în utilizare. Totuși, simplicitatea construcției făcea mentenanța foarte facilă, fiind necesară o simplă șurubelniță și uneori un patent. Motorul avea o cilindrie de 1289 de cm3 și genera 53 de cai putere la o turație de 5350 rotații pe minut. Nici cuplul nu avea o valoare prea importantă, având o valoare de doar 94 de Nm la 3300 rotații pe minut, însă oamenii au iubit acest autoturism, alternativa fiind una foarte redusă în acele timpuri. Mașina prindea o viteză maximă de 140 de km pe oră, însă pentru a realiza acest lucru era ajutată și de greutatea redusă a caroseriei, care avea doar 930-960 de kg. Aceasta era fabricată atât în format sedan, ca cea din imagine, cât și break și chiar în variantă coupé, o versiune foarte apreciată de populație în acei ani. Mașina era asamblată cu o cutie de viteză cu 4 sau 5 trepte, mecanică, iar levierul se afla poziționat la podea. Odată cu trecerea anilor, automobilul a căpătat unele modificări și denumirea de Dacia 1310. Mașina a servit cu succes atât automobilistul de rând cât și sportul auto din acei ani, fiind utilizată cu precădere în raliuri. Autoturismul avea un consum de 7,58 litri la 100 de kilometri, lucru apreciat de automobiliști, benzina fiind raționalizată. Automobilul a fost extrem de răspândit, fiind mașina părinților noștri, motiv pentru care mulți dintre noi avem o nostalgie puternică pentru acest model, care și astăzi este restaurat și utilizat încă în mod curent.